Urmează stația de Simpsons. Oh! Ieșiți mai repede! Oh! A ajuns în sfârșit metroul! Eu pe metrou s-a dormit. 5 ore am ajuns. Păi trebuie să ajung în The Simpsons. Bine, acum deci să cam pare, parce că acum mai sunt și toți calei, dar... Nu știu, băi, metrou, trebuie să mă direct în TV. Mă, s-a trebuit, băi, seară. Păi știu că am mers cu metrou dimineața și eu spus iar foarte bine pe trecut timpul. Și ce e așa, de tăianic. Mă, ce? Azi văd ce scrie pe indicatoare. Uite pe acolo, indicator pe care ești din oraș. 17 roadă. Că tu, că ești din 17 roadă. Mă, ce? Mă, ce-i turnul tăului? Da, habar nu ce cu orașul ăsta. Păi, puteau să mă direct în TV metrou. Din Big City, trebuie să direct în TV. Și că sunt în orașul ăsta de tăianic și căcăcios. Bă, ce-i turnul ăsta? Fa de cap meu. Nu știu, azi bat la ușile oamenilor, pe poate mă primesc pentru o seară. Ciuc, ciuc, ciuc. Ciuc, ciuc. Bă, ce vrei de la mine? E seară, lasă-mă și pe mine să dorm. Și mi-a închis ușa în nas. Da, aparent, lumea în ziua de astăzi e foarte rea. Dar ce de tâulu? Ce de tâulu? Mă, ce? Bă, am tot am direct în TV, bă. Bă, ce nu face gălăgie? Alo, 12 noaptea. Tripaloschi pe el. Tripaloschi! Mă, ce m-a făcut de mă? Băi, unde tu câte ceasul? Câte ceasul? Tripaloschi! Tripaloschi! Trip de om. Ziua de astăzi este oltul cu Tripaloschi. Oltul cu Tripaloschi în ziua de astăzi. Pe fuga trans. M-am pus la colț, m-am pus la colț. Băi, m-am pus Tripaloschi la colț. Bine, că să-i făr, să-i lău HP. Doamne, am băgtit. Nu-ți cu atâta gălăgie. Tu ce vrei de la mine? Bă, ce cu atâta gălăgie, bă? Uite-te și tu, aleagă câte ceasul. Câte ceasul? Te-am pus căgată și mort, gata. Ia uite. Dar zici să se chemăm poliția, pe că asta mai așa omoară oameni. Bă, dar vrei să fupe cu oameni și să-i încuiam intan orașul ăsta. Bă, și... Dar vrei să fugi în orașul ăsta, trebuie să aștepți metrou, care vine 4 ore, pe că, nu știu, ca să pleci pe strada asta din orașul ăsta, sunt 2 poți gigantice. Am o idee. Văd o mică stradă pe acolo. Mamă, pe acolo o să fugim mai repede. Uite, cheamă poliția. Cheamă poliția ăștia. Nu, e închisă și poarta asta. Singura variantă e metrou, mă, că vine în 4 ore și până când vine el în 4 ore, până ai cu mine. Vai de capul meu. Vine metrou în 4 ore. Păi poate să mă ascund pe aici. Păi poate să mă ascund pe șina de metrou. Nu, pe că mă calcă metrou. Să stau aici. O să mai fac mic. Hai să comand o canapea. Am comandat o canapea și acum hai să mai comand o poțiune de care mă face mic. Ok, acum îmi dau și o poțiune care mă face mic și acum... Ok, gata, m-am făcut mai mic. Acum o să
Și o să iau canapeaua. Și o pun pe mine. Asta e ce ascuns, mamă, bă, de că o să fie. Așa o să speră toată canapeaua aia. Polițai! Tu, am auzit că tu ai cam făcut gălăgie la 3 dimineața. Este adevărat? Vino cu noi. Nu vine, vă vezi că e scandal.